Bună, dragii mei! Știi cum poți să faci 50 de euro pe zi cu ajutorul unui celular? Eu fac această activitate deja de 2 ani și te pot ajuta și pe tine cu mare drag, scumpul meu urmăritor. Acești bani îi poți face pe rețelele de socializare. Eu am această activitate în online la nivel european. Pentru a intra în această activitate nu este nevoie ca să ai experiență, studii, nici investire, studii superioare și nici investiții. Eu te învăț să faci această afacere la costuri zero. După cum am spus, colaborez cu această companie numită Forever deja de 2 ani. Este o companie italiană numită Forever. Am un venit suplimentar și te pot ajuta și pe tine cu mare drag, scumpul meu urmăritor. Pentru a afla mai multe detalii, mă poți găsi cu același nume, Tatiana Boian, sub toate rețelele de socializare, cum Instagram, TikTok, Facebook, și îți dau detalii foarte utile ca să poți câștiga și tu, dragul meu urmăritor, acești bani zilnic. Te aștept cu mare drag!